Europa vorbește cu răsuflarea întretăiată despre identitatea digitală, moneda digitală sau orașele de 15 minute. Îngrijorați de pașii hotărâți în direcția unui euro digital, europenii și nu numai previzualizează scenarii de restrângere a libertăților de mișcare monetară și punerea tranzacțiilor sub un control autoritar. Și, în mare măsură, au dreptate. De ce? Pentru că proiectele propuse nu reprezintă solicitările cetățenilor către structuri de influență precum Forumul Economic Mondial, Banca Centrală Europeană sau Comisia Europeană, ci invers. Pe măsură ce ne îndreptăm către o economie cu adevărat digitală, adaptarea cash-ului la realitățile digitale ale vremurilor noastre e următorul pas firesc, explică Fabio Panetta, membru în bordul Băncii Centrale Europene, și Valdis Dombrovskis, vicepreședinte executiv al Comisiei Europene. Aceasta a dus la o mișcare amplă în societatea europeană. Conform unui studiu Revolut și Dynata din 2023, europenii îngrijorați de posibilitatea unui control discreționar al banilor de către autorități sunt înclinați să păstreze sume mari de bani la saltea. Cel mai mare procent al răspunsurilor favorabile unui astfel de comportament, 26% dintre germani, cel mai mic 11% în Marea Britanie, iar românii 13%, deși alte studii dau un procent de 18%. Dar ce este până la urmă un euro digital? Este pur și simplu varianta electronică a unei monede centralizate, emisă de stat și controlată de o bancă centrală. Un euro digital nu ar însemna un rival pentru Bitcoin. Cele două nu sunt echivalente și nu vor funcționa niciodată după aceleași reguli. Monedele virtuale sunt dincolo de controlul restrictiv al băncilor centrale. Însă, o monedă digitală nu este nici echivalentul plăților online. Deși ni se pare că avem deja această variantă, apariția monedelor digitale ar schimba totuși modul în care circulă banii. Odată cu anunțul Băncii Centrale Europene, devine tot mai limpede că băncile comerciale și-ar putea pierde o parte uriașă din afaceri dacă vom putea tranzacționa euro digital direct între noi, fără intermedierea lor, dar și fără intermediul unor aplicații private pentru a face plăți. Pentru asta însă, băncile centrale vor trebui să asigure o infrastructură uriașă și controlul tranzacțiilor. De asta este nevoie de încă 2 ani, anul 2025 fiind anul prevăzut pentru lansare. Aceasta înseamnă că tranzacțiile vor trece sub controlul mult mai strict al băncilor centrale naționale și, natural, sub controlul Băncii Centrale Europene, adică, mai clar, un control centralizat. Sistemul va trebui să se asigure și că sunt respectate legile împotriva spălării banilor, a terorismului și a corupției, așa cum fac băncile comerciale acum. Deci totul va trece la un alt nivel. Speriate, nu puține voci acuză faptul că trăim orele astrale de dinaintea restrângerilor libertăților economice, civile și chiar religioase. Este aceasta o teamă justificată? Dacă urmărim cu atenție fenomenul, înțelegem că stăm în fața unei transformări sociale fundamentale nemai văzută de la Revoluția Industrială. Și totul pe fondul implementării pe scară largă a inteligenței artificiale, care va oferi suportul tehnologic necesar lansării unei monede absolut controlate cu toate implicațiile morale inerente. Astăzi nimeni nu mai cere garanții de onestitate instrumentelor suprastatale umanist-ateiste care ne conduc. Este potrivit ca în contextul acesta să ne uităm la cuvintele cărții Apocalipsei, care spun că în vremea sfârșitului o anumită conjurație politico-religioasă va face ca toți, mici și mari, bogați și săraci, slobozi și robi, să primească un semn pe mâna dreaptă sau pe frunte, și nimeni să nu poată cumpăra sau vinde fără să aibă semnul acesta. Astfel, nu putem să nu ne întrebăm, au ele vreo legătură cu ultimele propuneri macrofinanciare? În sensul elucidării, te invităm să urmărești top 7 lucruri din Biblie despre semnul fiarei, material Opinia Production.